Vedeți acum, copii, imagini de la parada militară care are loc în fiecare an în București. Defilează trecând pe sub arcul de triumf din imaginea de sus, militari și mașini de luptă, iar pe deasupra se pot vedea zburând elicoptere și avioane. Așadar, cum vedeți, o mulțime de oameni mari și copii se adună să vadă defilarea, flutură drapelul României, ascultă imnul țării noastre. Este o zi de mare sărbătoare, pentru că pe 1 decembrie este Ziua României, țara noastră. Așa cum și voi, copiii, aveți o zi de naștere pe care o sărbătoriți în fiecare an, și țara noastră își sărbătorește ziua de naștere, ziua națională, la fiecare 1 decembrie. Vom afla astăzi cum s-a născut România și care sunt simbolurile naționale ale țării noastre. Cu mult timp în urmă, românii erau separați și trăiau în 3 țări diferite. Vedeți în imagine, cu roșu Moldova, cu albastru țara românească și cu galben Transilvania. Iar oamenii care locuiau în ele vorbeau aceeași limbă, aveau aceleași obiceiuri și împărtășeau aceeași credință. Erau cu toții români. Văzând că se aseamănă, și-au dorit să unească cele 3 țări, ca să trăiască toți într-una singură. Oameni importanți au făcut posibilă unirea celor 3 țări într-una singură, România. Vedeți în imagine pe domnitorul Alexandru Ioan Cuza și pe regele Ferdinand cu regina Maria. Ca simbol al țării a fost ales drapelul, căruia îi mai putem spune steag sau tricolor. Drapelul are 3 culori. Acestea sunt în ordine, pornind de la lance, următoarele: albastru, simbol al seninului cerului, al cugetului și gândirii neamului românesc, al credinței și puterii cu care suntem legați de pământul țării noastre, apoi galben, simbol al bogăției pământului, și roșu, care simbolizează jertfa străbunilor, îndeamnă ca dragostea față de neam și față de țară să fie la fel de aprinsă ca focul roșului din steag. Un alt simbol oficial al României este stema. Aceasta are ca element central vulturul de aur. Iar melodia pe care o auziți, copii, este imnul României, Deșteaptă-te, române. Acestea sunt, deci, copii, simbolurile oficiale ale țării noastre: Ziua națională, 1 decembrie, drapelul, stema și imnul. La mulți ani, România! La mulți ani, români!